Prezint astăzi deschiderea primei ediții a Zilelor Filmului Chinezesc în România. Permiteți-mi să salut printre noi prezența viceprim-ministrului și totodată președintelui Casei Româno-Chineze, domnul Gabriel Obrea, a viceministrului Administrației de Stat pentru Presă, Publicații, Radio, Film și Televiziune din China, domnul Tong. Realizate la inițiativa Casei Româno-Chineze, Zilele Filmului Chinezesc 2014 marchează 65 de ani de relații bilaterale între cele două țări. Prima ediție a festivalului Zilele Filmului Chinezesc 2014 va fi urmată de Zilele Filmului Românesc, eveniment organizat în China anul viitor, când mulți dintre actorii și regizorii prezenți în sală vor avea ocazia de a se întâlni cu publicul chinez și cu personaje cheie din industria cinematografică din China. 7 zile de filme chinezești proiectate la Cinema Union București, unde intrarea este liberă. Cele 5 filme, Chinese Zodiac, Zodiacul chinezesc, Beijing Love Story, The Grandmaster, Flying Swords of Dragon Gate și Full Circle vor fi proiectate și la Craiova și Arad. Toate informațiile le găsiți pe site-ul nirongroup.ro.我们的生命中总会出现这样的一个瞬间，某时某地你会遇见某个人。功夫2个字，一横一竖，错了，躺下喽，站着的才有资格讲话。